Bună seara, dragii mei! Sunt Tarotela cu o nouă etalare pentru cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Fecioară, etalare pentru noiembrie, aproximativ. Nu uitați că etalările nu sunt chiar atât de fixe ca datele în calendar. Energiile sunt altfel la nivelul altor realități. Și în general, nu sunt palpabile și atât de fixe cum poate vrem noi să fie. Deci, etalările se manifestă plus sau minus în timp. Pentru voi, pentru prezent, deja au venit niște cărți. Dragii mei, cei cu Soare, Lună, Venus, Ascendent, Nodul Nord în Fecioară. Au venit deja niște cărți pentru prezent. Le voi prezenta în preetalare. Acum îmi pare rău că am întârziat. Sper să vin cu vești bune. Sper să vin cu vești bune. Ia să vedem ce începuse să apară. Așa, așa. Acesta și s-a împărțit setul de cărți în două. Și s-a împărțit setul de cărți în două. Ce înseamnă? Aha, interesant ce vine mesajul. Faptul că s-a împărțit setul de cărți în două, setul pregătit pentru prezent, că acesta este înainte de tarot, tarotul și după. Before, present, after. Și situația generală. Asta îmi spune că aveți de ales. Sunteți între două lumi, între două situații. Dar, hai să vedem. Aici. 4 de cupe. Supărați, poate, triști. Vă e dor de ceva? De ceva anume? Poate nici voi nu știți încă de ce vă este dor. Poate ați pierdut ocazia, o ocazie frumoasă, o oportunitate, nu neapărat ocazie, o oportunitate de vindecare, de dragoste, de bucurie, de ceva ați pierdut, pentru că la 4 de cupe. Gândind prea mult, privind prea mult la trecut, v-ați blocat inima unui dintre voi și ați blocat ceva nou, ceva nou ce putea să vă ajute. Și probabil că acum stați și vă gândiți. Poate și altă persoană e supărată. Nu știu. Voi știți. Ideea este că au mai venit aceste trei cărți, peste. Regele de monede, semn de pământ. Cineva cu marcaj puternic în taur, dar poate să fie și fecioară, poate să fie și capricorn, poate să fie oricine care este asumat, care este responsabil, care este concentrat pe reușitele sale financiare, materiale, material nu înseamnă doar financiar, profesionale, pentru că regele de monede este profesionist. Acum, este o persoană destul de tradițională, destul de încă... Nu încă destul, foarte încăpățânată. Ideea este că e bine și așa uneori. E bine și așa. Poate nu întâmplător a apărut acest semn al taurului, că tot a fost lună plină în taur. Dar nu mă fixez doar pe o zi sau două, ci pe o energie generală. Este vorba de o energie masculină. Zic energie masculină, nu neapărat bărbat, dar preferăm totuși bărbații să fie masculini, da? Așa e bine. E o energie masculină care trebuie să se lupte foarte, vedeți, șapte de bâte, regele de monede și roata norocului, arcană majoră, un rege și o arcană majoră, energii puternice. Și ea, ca nici n-am început etalarea, asta e pre-etalare. Un mesaj în plus pe lângă ce va veni. Aici este o provocare foarte mare. Foarte mare, de ce zic foarte mare pentru regele de monede? Pentru că regele, mai ales cel de monede, cu marcaj în semnul taurului sau în casa a doua, să specificăm, sau în case de pământ, dar în mod special a doua și zodia taurului, poate ascendent, poate în nodul nord. E o persoană destul de confortabilă, mulțumită cu realizările sale. Da, vrea mai mult, dar în așa fel încât să nu iasă din zona de confort. Este o energie cu alte cuvinte fixă și urmată de roata norocului, care roata înseamnă mișcare, schimbare de situație radicală. Uneori, ce a fost sus e jos, ce e jos e sus, ce a fost bine e acum rău, ce e rău acum, apropo de situația asta, va fi bine, totul va fi bine, să zicem, să sperăm. Acum, posibil această energie să fie a voastră sau a alte persoane. Voi trebuie să o recunoașteți, e etalare colectivă, nu e personală.
Dacă vreți să fiți în această poziție de autoritate, de consistență, e cuvânt specific elementelor de pământ, de consistență, de succes, de respect, adică oamenii să vă respecte, trebuie să vă luptați foarte mult. 7 de bute se luptă. Și prima luptă începe cu cei care vor să vă atace. Cu alte cuvinte, și adesea sunt cei din jurul nostru, care ne consumă energia, care sunt invidioși, care. Adesea înseamnă să punem granițe personale. Nu e doar luptă, sunt și granițe personale. Cu alte cuvinte, nu mai permite acest personaj ca fiecare să se implice pe terenul său, în casa sa, în locul său, în eu știu ce are el de gând să facă. În primul rând începe cu granițe personale, cu luptă, cu asumare și uite așa se urnește energia aceasta statică și schimbă de la mai puțin la mai mult și la și mai mult, eventual. Se schimbă lucrurile. Eventual, cu roata norocului, poate să fie o întâlnire de destin în viața voastră, zic. Nu știu între cine și cine. Și poate această întâlnire de destin care provoacă la schimbare să se fi... Care e cuvântul? Stați un pic, îmi caut cuvântul. Să fi întâlnit un hop în această schimbare. Un mic blocaj. O ocazie pierdută, dar care, ca să fie regăsită, trebuie să vă implicați foarte mult, eventual. Sper că mă înțelegeți. Acum, aveți două situații. Interesant că aveți 3 de cupe și aici 4 de cupe. Aș spune că e influența unor prieteni. 3 de cupe și 5 de spade. Prieteni care în față vă sunt prieteni și în spate vă bârfesc sau vă invidiază. Ia uite cu cine vorbește. Ia uite cum se îmbracă. Ia uite ce mașină are, dar ce roți și-a cumpărat. Da, de asta mă gândesc la Pirelli. Apropo de mișcare și de roată, da, Pirelli, da, că vreți să aveți viteză. Ia uite, da, cu ce accelerație, cu ce viteză mergeți, da? Ideea este că, da, sunt niște invidii în jurul vostru, bârfe, jocuri mentale, prieteni, aș spune, care nu sunt tocmai grozavi. Și dintre acești prieteni este o persoană destul de dură, autoritară, care uneori poate vorbește cam, să zicem, elegant, nesăbuit. Mai e o altă energie, tot a voastră, în care unii dintre voi vă gândiți, interesant, două tipuri de meditație. Două energii pasive, cu alte cuvinte, care vor trebui cucerite prin această mișcare, prin această schimbare de energie. Vă gândiți la o situație care e secretă. Numai eu și voi o știți. Eu chiar sunt Maria Peoteasă, da. Da, glumesc, mai glumim și noi. Da, numai eu și voi o știți. E o chestiune faină în care să vă simțiți foarte fericiți. Ia uite, puteți să fiți voi aici, cavaleri, care știți că veți deveni regi, bărbați, femei, nu contează, cu alte cuvinte. N-aveți foarte mult, dar nici puțin. Știți că dacă vreți mai mult, trebuie să luptați, să schimbați situația, dar e un vis aici, nu o decupe un vis, e o chestie frumoasă. Ori o persoană care vă aduce multe bucurii, care împlinește multe din, sau mai bine zis, bifează multe din cerințele pe care le aveți voi de la o persoană. Dar nu știe nimeni decât eu și voi. Și vă gândiți la chestia asta. Vă gândiți pentru că aveți 3 de spade, 3 de cupe și aveți niște chestiuni de rezolvat. Acum, în prezent. Interesant că pentru viitor a apărut eremitul, care eremitul, numărul 9, vă reprezintă. Dar e varianta de după. Varianta câștigătoare a eremitului. Varianta în care eremitul înțelege, capătă o putere specială, ține șarpele în mână. Nu oricine poate să ține șarpele în mână, măi.
Mai documentați-vă ce înseamnă șarpe, kundalini, pentru cei care nu știți. Da? Documentați-vă că e foarte interesant. Și faptul că a venit eremitul, zodia voastră, să zicem, după, mai în viitor, chiar dacă acum treceți printr-o situație întunecoasă, provocatoare, provocatoare ca să vă găsiți lumina interioară, speranța, credința, aveți eventual pe cineva care vă ghidează, steaua ne ghidează. Eventual cineva va ghida tot timpul. Sau vă ghidează și acum, v-a ghidat, vă ghidează și vă va ghida până vă găsiți această putere. Și veți căpăta în această călătorie prin întuneric, prin greutăți, foarte necesară tuturor, un prieten, lupul, câinele. Cofi negru, nu știu, variază. Eu am doi căței negri, sunt, nu, așa, nu sunt lup, dar sunt simpatici. Dar. Iar, mai citiți și voi, simbolistică, pentru că e interesant să adăugați alte simboluri. Eu nu pot să spun, ia uite, interesant, renașteți. După această călătorie veți renaște. Într-un mod miraculos, aș spune. Ia uite. Din iluzii deșarte. Și iluzii sunt sex, bani, distracții, carieră. Absurdă, absolută, da? Foarte interesant. Foarte interesant. Pentru că eremitul, la sfârșitul călătoriei, capătă înțelepciune. Capătă înțelepciune. Oh, hai să vedem situația. Interesant. Apare 4 casa, banii, chestiuni legate de bani, de maturitatea unui bărbat sau maturizarea unui bărbat. În spatele lui există o femeie care, interesant, care are cheile. E o energie frumoasă. 33 se reduce la 6, numărul iubirii, da? Este o femeie care deține niște chei, poate virtuale. Și e un anume tip de comunicare între voi și această femeie sau între voi, doamnelor, și acest bărbat. Pentru că sunt bărbați și femei care ascultă, nu știu câți bărbați sunt, dar destule femei sunt. Asta știu. Dar e un anume tip de comunicare. Probabil la distanță, 2 și cu 7 e 9. 9 este numărul eremitului, dar aș spune, e distanță. Casa noua a călătorilor peste hotare. Hai să vedem situația voastră. Eu vă citesc energiile, voi mai selectați ce e pentru voi, ce nu este pentru voi. Și eventual nu uitați, dacă vă face plăcere, să reveniți, pentru că nu veți înțelege chiar tot de prima oară cât ați vrea, cât ați fi de isteți. Situația. Pentru cei cu soare, luna, Venus, ascendent, nodul nord în fecioară. Noiembrie 2022. Wow. Știți ce muzică am pus în fundal? Vibrație 99 Hz. Da? Sau 90 de Hz. Tot nou, apropo de eremit. Muzică care protejează și care vindecă. Oh, interesant. Wow. Nu vreau să vă sperii, dar aveți cărți foarte intense. Foarte intense. Nu, chiar nu vreau să vă sperii, pentru că nu vreau. Dar apare coșciucul, apare crucea, apare 13, care este în tarot simbolul morții, dar moartea aduce regenerare. Și poate nu întâmplător apar aceste numere, pentru că 8 este casa 8 a scorpionului, 13 este casa scorpionului și suntem în zodia scorpionului. Cu alte cuvinte, acel întuneric prin care treceți și, cum am zis mai devreme, după care vă veți găsi credința, lumina interioară, nu este ușor de străbătut. Dar 21, care înseamnă lumea în tarot, e încheiere de capitol. Undeva la distanță, peste niște munți, să zicem.
După care vă veți găsi ancora, echilibru, altfel de 8. 3 și cu 5, 8, altfel de 8. Da? Wow, ce frumos! Copil, soare 22. Copilul vostru interior, copilul interior al vostru, adică în ce sens al vostru, nu vorbesc de un copil monster, vorbesc de copilul interior, de voi în copilărie. Acesta trebuie să se transforme. De la copil, am văzut și bărbatul, acum apare o altă femeie matură, da? E o fetiță și o mamă. Nu vorbesc de mamă, de copii. Nu, mesajul simt altfel. E vorba de evoluția voastră, de transformarea voastră radicală. Și 22 este cărarea, este calea, calea voastră către voi înșivă, într-o variantă superioară, matură și cu soare în suflet, cum îmi place mie să spun, știți cei care au ascultat acest canal de ani de zile, cu soare în suflet. Poate cineva are, interesant, 22 și 31, ambele se reduc la 4. Și 13 tot la 4. E extraordinar, am zis, e o oglindire. Posibil sunteți într-un anume tip de relație în care unul este mai imatur, altul este foarte matur. Împreună vă găsiți stabilitatea, interesant cum vin mesajele, nu mă așteptam, dar, da, două tipuri. Doi. Și ce mai văd? Iar, dacă inversați, aveți 13 și 31, stați spate în spate și nu realizați nimic. Trebuie să schimbați ceva. Interesant. Așa cum pe această cărare poți să vii și poți să pleci. Iar e o chestiune de oglindire. Poate aveți de-a face cu o flacără geamănă, unii dintre voi. Dar eu simt că e vorba de transformare interioară, de la copilul interior care plânge, că nu-i băgat în seamă, că nu-i tratat așa, nu primește dragostea pe care își-o dorește. Trebuie să vă găsiți dragostea în voi. Nu întâmplător a apărut și 33 acolo, dați în urmă, eventual. Ia uite. Loialitate. Da, interesant, foarte interesant. Și acestea s-au împărțit tot în două. Cred că trebuie să vă separați de un mediu ca să manifestați, apropo, un nou început. Eu aș vrea să-mi confirmați și voi. Să îngropați un trecut, îi puneți cruce. Acela este trecutul meu. Acum renasc, că tot am văzut judecata. Am înțelepciunea, am puterea. Și voi găsi și autoritatea în plan fizic, pentru că acelea sunt energii spirituale, da? Energii spirituale, da, și energii materiale. Oh, ce etalare, nu mă așteptam să fie atât de intensă. Nu mă așteptam. Da, hai să vedem trecutul. Interesant cu oșciugul și 8, că tot vorbeam de casa 8 a scorpionului. Poate să fie și niște bani în joc, poate să fie o moștenire, poate sunt chestiuni. Sunt multe variante, vă rog, nu vă speriați. 8 înseamnă transformare. Odată, trecutul de două ori. Poate încă vă mai marchează un decesul cuiva. Și trebuie să terminați odată. Gata, a rămas în trecut. Posibil și asta, eu știu ce înseamnă. Te marcheze decesul cuiva. Pierderea cuiva. A mai apărut ceva mai în vară. La fecioară. Interesant. Regina de pute în trecut. Cavalerul de pute. Wow. Și 6 de monede. Cavalerul de bâte în trecut aventuros cu... Hmm.
că trebuie să fiu politicoasă, nu? Când vorbesc. Pregătit să se simtă bine. A întâlnit o altă persoană și a dispusă, deschisă, genunchii sunt deschiși, da? Dar interesant, vedeți voi, înainte de tarot, această regină nu prea era confortabilă cu poziția de regină, nu prea o poziție elegantă pentru a sta pe tron. Ori persoana nu merita tronul, ori persoana era încă destul de imatură. Ideea este că în trecut ceva s-a întâmplat. O chestiune, aș spune, mai degrabă sexuală între voi și cineva. Ar trebui să clarific despre regina de bute. Dar aș spune că n-a fost reciprocitate. Unul a dat mai mult, altul mai puțin. Ce n-ați văzut în această situație? Nu ați văzut că urma să să fiți dezamăgiți. Urma să vă dezamăgească această întâlnire. Poate că unul dintre voi ați crezut că vă echilibrați financiar, este și pasiune și echilibru financiar, dar nu, n-a fost echilibru. Iar trei de spade plutea în aer. Dezamăgirea plutea în aer, probabil n-a fost băgată în seamă din motive financiare. Și poate și din cauza atracției fizice. Diavolul și atracția fizică. Obsesiile cuiva. Niște chestii. Interpretați-le cum vreți. Acele chestii. Nu pun nicio, totuși e de la Republică, da? Hai să vedem în prezent. Fecioară, soare, lună, Venus, ascendent, luminat în fecioară. Aveți semn de foc și semn de pământ. O dată, de două ori, de trei ori. În prezent vă consumă situația foarte mult. Sunteți blocați. Ah, interesant, aventura asta v-a blocat. V-a consumat, nu mă refer fizic, cât n-ați crezut că vă așteaptă atâtea complicații. Pentru unii dintre voi. Sau, doamnelor, poate ați întâlnit un asemenea bărbat care, efectiv, în fine, hai să vedem. În prezent, 4 de spade revine, 6 de bâte și judecata. Vreți să renașteți. E dreptul vostru și vă felicit. 4 de spade. Este un moment în care vă gândiți, vă ordonați gândurile, încercați să nu mai lăsați dezamăgirile să vă afecteze. Încercați să vă găsiți adevărul ca să îl puteți manifesta în victorie și să puteți să renașteți. Ar trebui să clarific trecutul, dar nu vreau să dau atenție foarte mult pe trecut. Pe mine mă interesează, acolo trebuie să vedeți voi, să înțelegeți. Aș vrea mai mult să mă concentrez pe prezent. Interesant, iar apare Marea Preoteasă Nouă de Cupe. O bucurie pe care o țineți ascuns. Ați vrea să munciți într-o nouă, interesant, e o nouă pasiune. Ați vrea să munciți într-o nouă direcție. Este în prezent, este nou. Bine, prezentul variază. Poate să fie anul ăsta, în general. Trecut poate să fie anul trecut. Am zis, nu fixați datele ca pe cele din calendar. Însă, această pasiune este, care e prezent și care e ținută în secret, este explozivă. Vă dărâmă întregul sistem de gândire și întreaga viață. A venit într-un mod neașteptat. În spate apare, interesant, o casă, o cultură, o religie, o familie.
Poate să fie și căsătorie, poate să fie și o carieră. Și o figură masculină care încearcă să aibă control în acest sistem, care se dărâmă, explodează efectiv în fața acestei noi pasiuni, atracții. Poate să fie la locul de muncă al unuia dintre voi, sau faptul că e atât de explozivă, să zic, atracția și vă încântă și emoțional, cel puțin unul este dispus să muncească, dar bine ar fi să munciți amândoi. Oricum, chestiunea aceasta este încă secretă, cu alte cuvinte, încă nu e publică. Vă luptați cu această, în voi cu această chestiune, dar hai să vedem. Când vorbesc despre lucrurile astea, pot să fie în paralel. Aici este o situație și aici o altă situație, pentru că în viață avem mai multe aspecte cu care ne luptăm, da? Sau încercăm să le rezolvăm. 4 de spade. Pentru fecioară. Soare, luna, Venus, ascendentul, dumneavoastră, fecioară. Interesant. Exact cea 10 de monede, turnul și asul de bâte. Vă gândiți la această situație. Care vă răscolește. Uite, împăratul. Împăratul ar vrea să fie nebun. Ori nebunul ar vrea să fie împărat. Pentru asta, am zis, trebuie să treceți prin profunde transformări. Orice care nu a fost asumat, cum am zis mai devreme, vrea să fie asumat și să fie un om printre oameni. Orice care a fost om, nu neapărat om printre oameni și nu mai vrea să fie. Cel care tot a avut control în familie și în tot sistemul acesta pe care l-a întreținut, vrea să fie un pic nebun. Nebun în dragoste cu cavalerul. Ia uite, cu îndrăgostiții, cu cavalerul de cupe și îndrăgostiții. Dar trebuie să aibă răbdare, trebuie să aleagă, iar. Și e greu de ales. Pentru că sunt aspecte financiare aici. În fine. Mamă, ce început! Ce început! Că e început. Asul e un început. Poate să fie o nouă etapă într-o anumită poveste. E o etapă, e un început, da? Lăsați trecutul, am zis, îngropați trecutul. Nu îngropați banii. Nu îngropați banii. Împărțiți-i cu cei săraci. Apropo de 6 de monede. Împărțiți-i. Fiți generoși, fecioarelor. 6 de bâte. Mai glumim un pic că prea au fost energii grele. 6 de bâte. Pentru fecioare, în prezent. Oh, și am zis că fac... Ia uite, am avut preetalarea că vreau să fac mai scurtă. Etalare. Ia că... Interesant. Wow! Uai, de mine, ce aici? Fiți atenți că a stat în prea... Ia uitați. Cineva v-a legat. În ce sens v-a legat? V-a ținut într-o situație tare neplăcută, toxică, diavolul. Magicianul și diavolul, clar, cineva v-a manipulat. Și probabil că de-aia v-ați luptat tot timpul cu ei. E o luptă, fecioara și leul. Dar nu e vorba de leu, e vorba de egoul cuiva. Poate să fie și al vostru, poate să fie și a celelalte persoane. Dar aici e o situație în care ați cam stat cam mult. Poate să aibă legătură cu ce am spus mai devreme, poate e o altă situație, nu știu. Nu știu. Însă, iar nevăzut. Este o nouă dragoste. E o nouă oportunitate ca această dragoste să devină stabilă. Să vă echilibreze viața. Dar am senzația că această dragoste vine în afara căsătoriei pentru unii dintre voi. Sau dacă nu e în afara căsătoriei, este în afara unui sistem. În care v-ați obișnuit. A unei
religia, unei culturi. Cineva e de o religie, altul e de altă religie. Unul e de o cultură, altul e de altă, sau neapărat de cultură. Unul, să zic, e vorba de, când vorbesc de cultură, mă refer nu neapărat la naționalitate, deși poate să fie și diferite naționalități și diferite rase. Poate să fie diferență de educație. Ai. Clarific în joc de cupe. Da, interesant. Ori voi plecați de lângă cineva, o persoană egoistă, să vă găsiți această dragoste și această nouă oportunitate, dau și varianta în cazul în care cineva vă părăsește ca să meargă către o nouă relație adevărată, în cazul în care situația dintre voi a fost toxică. Dau și varianta asta pentru că așa e corect. Dar mai dăm o variantă, 8 de cupe. 8 de cupe. Și cine-i părăsit? Wow, face cate în ungară. Ați văzut? Magicianul și diavolul. Risc e în stare să facă magie neagră. Trebuie să avertizez. Cine este părăsit? Ia. Persoana care pleacă merge către adevăr. Sunt doi ași. Persoana care pleacă merge către adevăr. Către victorie, către o nouă relație. Lipsită de toxicitate. Ia, extraor. Ce aveți, mai fecioarelor? Toți așii. Aveți toți așii în prezent. Însă, între cei care, aceștia sunt energetici, mental și energetic, pasional, sexual, eventual. Între ceilalți care sunt mai practici, pentru că apa o simți, monedele la fel, pământul, da? Sunt elemente care țin de palpabil. Între cei doi ași palpabil, realizabil, cu alte cuvinte, că apa și pământul creează lutul. Cu alte cuvinte, poți construi ceva vizibil. Nu doar stăm pe, ne gândim, simțim, da? E o legătură palpabilă. Între cele două există justiția, un contract sau chestiuni legale sau chestiuni care țin de dreptate, de echilibru, de karmă, dharmă. Mai, ce e aici? Fantastic. Da, există o trădare pe aici, pe undeva, voi știți. E o trădare, l-am văzut și pe diavolaj. Ia uite, apare regele de monede. Bani. Wow, ce interesant. Cine m-a pus să clarific asta? Patru ași? Sunteți nebuni. Are you crazy? În asta constă transformarea. De azi nu vă speriați, nu vă speriați. În asta constă transformarea. Interesant, unul poate are credință că cineva ține crucea. Celălalt n-are credință și celălalt care n-are credință învață să se transforme, să creadă. Că tot avem justiția, tot avem judecata, tot am văzut și steaua, eremitul merge către stea, adică trece prin greutăți ca să-și descopere credința. Păi, ce vorbesc așa apăsat, judecata. Judecata. Judecata poate să fie și în tribunal. Ia, uite ce apare. Asta sunteți nebun, asul de monede. Ai, deci n-am mai văzut așa etalare. Mă, să vă dea Dumnezeu tot ce e mai bine. Că dacă vouă e bine, o să-mi fie și mie bine, nu? Poate sunt trei tipuri de relații. Pentru cei care au mai multe relații. Dar aici este semn de pământ. Puteți să fiți voi, renăscând, ascultându-vă intuiția, că tot am fost o mare preoteasă. Ascultați, judecați, discerneți care din cele, eu știu, opțiunile pe care le aveți este mai bună pentru voi. Dar, da, ar putea să fie aceeași relație care vă oferă all inclusive. 3 într-unul, 4 într-unul, eu știu ce, eu știu. Trebuie să alegeți, iaute. Între un suflet pereche extraordinar și unul care se tot luptă și vă blochează misiunea, vă blochează potențialul, se tot luptă. Ei, nu vine să credeți, trebuie să alegeți, doi de spade. Ați văzut ce era aici? Ia uite, împărăteasa, măi, sunteți nebun? Împărăteasa, doi de cupe și steaua. Asta e nebunie, asta e nebunie. E atât de frumos, e de vis. Și normal că face crize.
persoana, posibil cu marcaj în semn de foc. Normal că încearcă să facă și magie neagră, fiți atenți, pe unii chiar aveți așa ceva, nu credeți, nu credeți, e problema voastră. Dar dacă nu credeți și nu credeți nici în Dumnezeu, eu zic totuși, în ceva tot trebuie să credeți. Aveți de ales. Sper din tot sufletul că nu, să nu vă blocați, să nu vă influențeze cineva și să vă blocați fericirea. Sper din tot sufletul. Pentru că dacă o blocați, va trebui să vă luptați pe brânci. Unii dintre voi. Evident că poate să fie și invers. Evident că poate să fie și invers. Dar. Vedeți? Ați trăit relații de relații dezechilibrate. Într-o parte unul dădea de 3 ori, de 4 ori, altul de 2 ori. Și financiar și inclusiv sexual. Asta e. Ai, ce cărți. Oh, hai să vedem. Fecioară, soare, lună, lună, să ascendem un dumneavoastră în fecioară, în viitor. Aproximativ. Nu știm când e viitorul ăla, dar e un viitor. De mine și de mine. O dată. De două ori. De trei ori. Da, aveți atâta de gândit și de judecat. Cum să aveți victorie. Cum să lăsați în urmă cupele goale, cupele acelea, nemulțumirile, lipsa reciprocității, lipsa consistenței. Pentru că nu e vorba doar de bani. Unii poate ați avut bani cu duiumul la 10 de monede. Dar v-ați dat seama că nu... Unii ați înțeles cu 4 de spade. Că nu banii, nu familia sau ce-o fi aia, structura respectivă, sau jobul, sau familia, sau căsătoria, nu aceea v-a adus fericirea. Am văzut și asul de cupe. Am văzut și 9 de cupe. Acelea le simțiți. Deocamdată, aceștia se vor manifesta într-un anume fel. Înțelegere. Deci, vedeți? Chestiuni care țin de înțelegere. Trebuie să înțelegeți că trebuie să lăsați în urmă persoanele narcisiste, egoiste, care v-au folosit într-un anume fel. Pentru bani, pentru sex, pentru, eu știu, iluzia stabilității. Cupele goale, oamenii care nu vă umplu sufletul și să mergeți către 9 de cupe. 9 de cupe era în secret. Asta înseamnă să vă ascultați intuiția, să ascultați îngerii. Și turnul și asul de spade poate să fie și o idee. Apropo că stați și vă gândiți. Toate reprezintă gândire. Tipic fecioarelor, cei cu mercur. Foarte, poate nu, e vorba neapărat să aveți mercur în fecioară, dar sunteți guvernați de mercur. Sunteți, teoretic, ar trebui să aveți discernământ. Poate nu toate fecioarele, știu, fecioare care nu au discernământ, dar poate e cazul să renască, să se transforme și să judece. Corect, e un cuvânt cam mare pentru unii. Dar, poate să fie și o separare care va duce noi începuturi. Poate să fie și o idee trăsnet. Evident că e și o pasiune trăsnet, evident. Orgasme fatale. Ne mai zic și eu prostii. Hai, o dată. De două ori. De ce sar cărțile la voi? Vreți să vorbiți? De trei ori. Ia uite, vreți să manifestați totul. Să fiți manifestor, trebuie să aveți răbdare. 7 de monede. Magician, aici e, haideți să vă mai zic și așa cât un secret, că tot sunt manifestori. Iluzionistul crede că apare totul dintr-un pocne de degete, da? Nu, manifestorul, cel care realizează tot ce își stabilește, are răbdare, mă, 7 de monede și reprezintă zodia fecioarei 7 de monede, dacă nu știați. Da? Și Mercur poate să reprezinte că e Mercur, da? Magicianul, zodia fecioare. Nu. Obligatoriu, da. E o variantă a voastră, să zic, superioară. Care știe că dacă vrea să manifeste orice, trebuie să aibă răbdare. Hei, ce drăguț! Și vă așteaptă în viitor o relație puternică cu cineva cu care
veți foarte diferită de persoana din trecut, cu care veți veți fi amândoi puternici, vă veți completa. Ia ce frumos se îmbrățișează și se protejează și care idee? Vă veți transforma, apropo de opt, împreună. Vă veți transforma împreună continuu. Așa. Hai mai amestecă o dată că au venit cărțile. Vor să vorbească. Vreți să vorbiți cu magicianul? O dată. De două ori. De trei ori. Feciorele și feciorași. Mă bucur din tot sufletul pentru că m-a speriat acel coșciug. M-a cam speriat și pe mine. Dar cu cărțile astea e wow. Nouă de cupe, bucurii, petreceri, dar aveți grijă cu excesul de mâncare și de băutură, mare grijă. 10 de bute. Și iar roata norocului că tot am zis. Aveți o întâlnire, ori o împăcare, ori o întâlnire cu un suflet pereche, cu care vă simțiți ca acasă, dar nu vorbesc de casa aceasta în care a stat într-un anume fel, pentru bani, pentru stabilitate, este cămin, cămin, vatră, căldurică, bine, bun, bun, da? Interesant cum în această imagine, After Tarot, cei doi, după ce s-au întâlnit, se întorc acasă. E o familie sufletească. Și se întorc, vedeți și voi, către adevăr. Asul de spade iar apare. Către adevăr. Și adevărul vă învață să aveți încredere și în intuiția voastră și știți că veți avea succes împreună. Aici sunt copii, aici sunt deja oameni mari. Se reîntâlnesc eventual. Interesant. Și ce, ah, ce frumos, deja în fiori. Nu doar că au succes împreună, nu doar că se reîntâlnesc. Ce frumos. Poate să fie și o căsătorie. Dar cei doi stau împreună. Și la bine, și la succes, și la greu. Vai, ce frumos. Și dacă e diferență, am zis, dacă sunt diferențe mari, să zic, de educație, de bani, de vârstă, de ce o mai fi, nu știu, profesionale, la, da, unul e sărac, unul e bogat. Poate cel sărac este bogat sufletește, poate cel bogat e sărac, se echilibrează lucrurile, dar vă echilibrați unul pe celălalt. Ce frumos, ce frumos. Și în viitor. Ar putea să fie bucurii. Și faptul că 10 de bâte l-am văzut mai devreme, dacă vă amintiți. Acolo împinge, o persoană împinge toate bâtele. La un moment dat, vă veți trezi cu trezirea asta. Păi ce împing atâta până îmi consum bateriile? Ia să aleg una și să alegeți. Interesant e asul de aici. Renunțați la tot pentru acest as. Pentru că asul ăsta... Ce frumos, măi! Ce frumos se leagă. Asul ăsta, vedeți cărțile, vă aduce bucurie. Aveți un sentiment de petrecere împreună, de entuziasm, de satisfacții maxime. Unul oferă, celălalt primește, pe urmă celălalt primește, celălalt oferă și celălalt primește. Înțe, veți sta împreună și la bine și la greu. Pare. Eu așa văd. Și se va schimba. Întreaga viață, ar spune. Hai să clarificăm totuși nouă de cupe. Aș vrea să rămână așa frumos cum le văd eu. Poate că și uneori citim în funcție de cum... Nu știu, cum e în sufletul, poate, nu știu, probabil. Dar am văzut, fiți atenți, este cineva în trecutul vostru care... Wow! Care suferă. Suferă din egoism, să știți. Pentru că oamenii care vă iubesc înțeleg, ar înțelege eventual că dacă vă găsiți fericirea în altă parte, asta e.
Suferă o perioadă, regretă, dar pur mulți, ok. Vrei să fii fericit cu altcineva? Fii fericit, fericită. Oamenii care devin absurzi, toxici, clar că nu v-au iubit. Da? 5 de cupe. Imediat vă zic ce simt. Iar apar victorile și... Ia uite, împreună la bine și la greu. Și la bine și la greu. Și lumea vă va privi cu admirație. Interesant. Hai să ne 10 de bute. Calificăm 10 de bute. Vor veni oportunitățile. În momentul în care alegeți acest început, vor veni oportunitățile. Iar îmbrățișarea asta superbă. Da? În care cei doi diferiți se completează. Știți ce? Ce mai văd acum cu această carte? Egoism, persoana egoistă despre care am zis mai devreme. Aici 6 de bute poate să fie victorie, poate să fie și o persoană narcisistă. 9 de cupe poate să fie satisfacție, poate să fie o persoană egoistă. E o persoană egoistă pe care o lăsați în urmă. Și aceea va regreta. Va regreta. Și voi, dacă v-ați uitat prea mult la această persoană, vă veți întoarce. Ce frumos, vedeți? Începeți la 5 de cupe, că nu știți, unii știți, da? Unii nu știți, dar vă veți întoarce privirea către acest suflet perechi. Ia uitați. 2 de cupe. Vă veți întoarce privirea către cele două cupe, voi și sufletul vostru pereche, și veți lăsa în urmă. Am văzut 4 și 3 de cupe. Prietenii care v-au irosit energia și resursele. Îi veți lăsa. Asta e. Asta e. Că nici nu v-au dorit binele. Veți renunța la 10 de bâte, veți alege asul, o singură idee, un singur concept, o singură relație care va aduce beneficii. Și în primul rând va aduce o empatie și o putere împreună pe care probabil n-ați mai trăit-o cu altcineva. Ia uite, regele de bâte. Energie masculină, faetonul. Roata norocului. Și când vorbesc de regele de bâte, vorbesc de o energie masculină care are încredere în el. Roata norocului, te rog frumos. Roata norocului pentru fecioare. Și feciorei. Feciorei. Mai, sper că nu sunteți feciori. Roata norocului. Ia uite, 47 de minute. Da, persoana din urmă tot vă primește. Persoana pe care o lăsați tot se uită. Dar nu mi-a mai lăsat ceva? Nu mi-a lăsat așa, se uită sub covoare. Ceva, niște bani, niște bani, ceva. O să vă regrete. Cei pe care îi lăsați în urmă, o să vă regrete. Dar e dreptul vostru, pentru că mergeți către nouă. Nu mai vreți conflicte. Vreți o nouă lume lipsită de conflicte. Ia, uite ce frumos, frumos, o nouă lume în care cei doi se... Iar îmbrățișare, da? Vedeți? În care cei doi se înțeleg. Există compasiune. Persoana aceasta înțelege durerile voastre, pierderile voastre. Mai dăm o carte pe 8 de cupe, că iar apare, da? Vedeți, aici este el care pleacă, el. Bănuiesc că e un el, da? Și aici e ea care rămâne în urmă cu... Dar este, știți, e genul de... Ia, el nu contează. Genul de persoană cârcotașă, eu așa, văd, așa o văd. Dar cum, chiar așa? Chiar nu? Nu. 8 de cupe, clarifică, roata norocului și 8 de cupe. Încă o cărțulie, vă rog frumos, hai. Da, alegeți să plecați spre zări frumoase. Ia uite, v-ați săturat de trădări, ia uite, vă vindecați mai, vă vindecați, iar apare. Un cuplu puternic care construiește altă familie, dar aici bani, apropo de generozitate, zisei mai devreme, parcă, nu mai știu. Generozitate. Aici banii sunt deschiși, sunt pentru toată lumea. Aici, iată, mai puțin. Nu. Deci puteți să faceți bani și cu următoarea persoană.
veselie, toată lumea se va bucura. Dar, într-adevăr, va trebui să vă luptați pentru aceste noi începuturi, va trebui să vă luptați să-i puneți la punct. Să-i puneți la punct pe toți. Da. Și să intrați în autoritate. Iar avem sabia. E vorba de cuvânt, de gândire, de discernământ, de principii, de dreptate. Da. Eu așa văd lucrurile. Unde era? Era aici cartea aceea. Unde am pitit puterea? Puterea e aici. Nu mai știu unde am pus-o. Așadar. Pentru lucrurile frumoase trebuie să te lupți. Aici e ideea. Pentru lucrurile frumoase trebuie să te lupți și trebuie să îndrăznești să renaști. Asta e concluzia, da? Să îndrăznești să renaști. Dacă stai și privești tot timpul la trecut, pierzi oportunitățile. Mesaje de la îngeraș. Extraordinar! Vă iubesc! Sper că și voi să vă bucurați acest mesaj. Probabil cineva va face o declarație. Ori voi spuneți cuiva, ori cineva vă va spune că vă iubește. Dar până să se întâmple această declarație minunată, cuvintele cele mai puternice, pentru că apropo de spade, cuvântul este puternic. Cel mai puternic cuvânt este dragostea. Wow! 20, apropo de renaștere, 20. Ce poate să renască un om mort, cu sufletul mort, dacă nu dragostea? Ce frumos! Take a chance on love! Îndrăzniți și îmbarcați-vă! Ia, băi, dar ce italare! Union of Hearts! 2 și cu 8, 1, manifestați! Întâlnirea cu sufletul pereche! Vai, vai, vai! Am fiori mari! A, ce vreau să zic, până să vi se spună, până să spuneți cui vreți voi să-i spuneți, în primul și în primul rând trebuie să vă spuneți vouă. Dar nu cu oaiere, ci cu sinceritate. În sensul că vă vedeți și pe cele bune, vă vedeți și pe cele mai puțin bune, știți că trebuie să le lucrați pe acelea, să le transformați cu răbdărică. Sfat, sfătulețe. Ce să mai zic? Nu mai vrem sfaturi. E atât de frumos că nu mai vrem sfaturi. Da, renunțați la control pentru cei care au planete în taur sau ascendent sau nu știu ce, sau oamenii care vă controlează. Gândiți cum să manifestați că e lună nouă, gândiți că tot au ieșit spade și aveți încredere că totul va fi bine. Interesant. Apropo de lună nouă în fecioară, că tot vorbim de fecioară, lună nouă în fecioară. Și lăsați trecutul în urmă. Fantastic, ce frumos! Vă pup! Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Ceau, ceau!